am pornit filmarea. De ce calci brodere oamenii aiurea? De ce e cald? De ce calci aiurea? De ce calci aiurea? Bă, Mă duc acum după el. Vezi că ăsta proprietarul mașinii care fuge după zile ăsta, da, bă, ăsta e proprietarul mașinii Dar care nu vreau să fuge o după tine. fur. Unde e ăla cu BMW-ul? Unde e ăla cu BMW-ul? I-am scăpat. Caută-l. Nu că i-a scăpat. Bă, Unde ești? Stai că eu nu-ți găsit motorul, că m-a călcat ăla. Nu, stai că eu am luat motorul, ca să nu par suspect. Bine, nu știu dacă, nu știu, dar eu rămâne filmarea asta pornită. Aha, e praf motorul. Ai filmat cum ne-au călcat? Vreau și eu mașină. Nu te-am călcat, urcă în audio ăsta dacă-l vezi. Unde ești? Bă, Unde ești? a trecut audio roșu prin mine. Ăsta e, audio roșu. Eduard R. Bună ziua! Domne, Ce? domne, de ce opriți aici lângă mine? Dar ce fac? Poftim? Nu vezi că e mașina mea? Am luat-o puțin, domnul, că i-a dat unul prieten motorul, că e un băiat Pablo care tot îl carcă și face VDM. Mă scuzați, vă dau acum. Nu, ia-o, fă ce vrei cu adevărat. Ok, mulțumesc. Mulțumesc frumos, domnul, bună ziua. Bună seara. Bună seara, mi-a zis. Unde ești? Ia, stai că mi-au motorul. Bă, poți să mergi să-mi cumpăr și o mașină, ceva? Nu se merită, că nu prea cred că-s mașina așa de ieftine. Mamă, dar merge rău mașina asta, ești nebun? Stai că o parchez eu aici și zic acum dacă găsesc vreo mașină bună. Văd un scooter aici parcat. Nu știu, am puțin. Ia uite, l-am găsit cu BMW-ul. Ce faceți, domnul, cu BMW-ul? Uite asta. Am filmare, că l-ai călcat pe un prieten. Vă trimit pe Discord, domnul? Bun, ești pe ăsta pe serverul de Discord? Nu. Am ieșit azi. Deci, ascultă puțin, eram eu cu mașina asta și a intrat Îți dau ăsta retardul Discordul ăsta meu în și îmi trimis filmarea, Unde ești? bine? Ok. Vino la showroom. Acum, dați-mi Discordul pe chat. Unde a cumpărat mașina? Caută pe mapă. Prietenul lui nici nu știu cine e. L-ai călcat. Taci, că te-am văzut. Drumului, Nu stătea în mijlocul drumului, mergea cu motorul. Niciodată. La Audi? parcă avea filmare. Lângă un Audi, da. Damian. Nu știu care, îi dădui Discordul meu să... E cu apostrof și cu punct la început? Ce mă? E cu punct și apostrof? Gen, i-a scris bine? Are punct, Damian, apostrof, da. Ok. Stai că dau acum pe Discord. Păi aici, asta. Stai puțin că îi dau acum pe Discord, adaugă prieten, punct, Damian, apostrof. Unde e apostroful? Pe serverul de Discord, Apostrof? ok? Stai, scuze că nu pot să vorbesc, că o să vedeți filmarea asta. Urcă mașina. English, hashtag, ce hashtag? 4566. Să-mi dau cele de prietenie. What? Să stau aici? Ok. Damian, Nu că se despawnează. să-mi dau cele de prietenie. Nu a mers. De. Nu a mers să-ți dau ad, nu știu de ce. Cum nu? Deci punct. Damian. Da. Băi, eu ăsta pe acolo. Apostroful. Hashtag 4566. Ok, hai că mai încerc o dată. Deci, Fără alea două puncte, e doar punct Damian. punct Damian apostrof. Ok. Hashtag 45. Marian, Ok. Marian, Păi deci nu merge să dau de ad. mașină. Poftim? Dă-i. De ce? Păi dă-i ori, dă-te jos, ori dă-i. Aha, gata. Păi de ce? Gata, v-am dat și dacă puteți să-mi dați și mie invitație pentru server, vă rog. În privat. Bă, eu vreau... O să vă trimit filmarea acum, opresc. Cât e BMW-ul ăsta? Ia Păi de cât ce e să-i BMW-ul? dau de ei? Ce faci, bă, Tudor? Hai că noi suntem într-un roleplay și am avut o filmare și am prins pe doi proști.